Ascultați Vocea Evangheliei Eterne, un program adus vouă de Ministerul Evangheliei Eterne, fondat în 1992 de credincioși adventiști de ziua a șaptea. Acesta este un program creștin dedicat să vă aducă împlinirea profetică, avertismentele și revelațiile timpului sfârșitului, precum și să promoveze avansarea lui Hristos în viața dumneavoastră. Bine ați revenit, prietenii mei, la Vocea Evangheliei Eterne. Sunt pastorul Rafael Perez și vă invit să vă rugați împreună cu noi. Să ne rugăm. Tată Ceresc, îți mulțumim atât de mult că putem să ne așezăm, să fim împreună și să discutăm aceste lucruri. Cerem prezența Duhului Tău Sfânt, ca El să rămână cu noi și să ne ajute să împărțim corect cuvântul adevărului, pentru ca să cunoaștem vremurile în care trăim acum. Și ca bărbații și femeile să poată vedea că acestea sunt semnele revenirii iminente a lui Isus. Acum rămâi cu noi, te rugăm în numele lui Isus și pentru El. Amin. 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 În ultima emisiune, cam să vorbim despre toată această neliniște, revolte și calamități. Pandemii, orice ați numi, e cutremure, uragane, toate aceste lucruri pe care le vedem astăzi, din păcate, mai ales în America de Nord, dar și în afara Americii de Nord. Chiar dacă nu auzim poate prea des, dar întreaga lume pare să intre o perioadă specială. Da, întreaga lume. Acesta este sfârșitul. Intrăm într-o oră de criză, nu-i așa? Pentru că dacă urmărești tendințele lumii de-a lungul timpului, privind și prin prisma profețiilor, am văzut lucruri care vin și pleacă. Se întâmplă ceva și totul revine la normal, dar ceea ce vedem acum este ceva care se întâmplă, ceva care nu permite oamenilor să revină la ceea ce considerau ei normal. Intrăm în ceea ce ei numesc o nouă normalitate. Iar această nouă normalitate este adusă de o agendă mai mare decât simplu fapt că COVID-19 este real. Virusul a ucis membrii ai familiei, chiar și din familia mea. Așa este. Dar, în același timp... Și la mine, și în familia mea. În același timp. Așadar, nu negăm deloc acest lucru. Și nu încercăm să punem altceva peste asta. Dar, totuși, există o agendă mai mare la mijloc aici. Profeția biblică indică spre această agendă mai mare și ne arată cine se află în spatele ei. Campania cu panouri publicitare despre care vorbeam mai devreme scoate acest lucru în evidență atunci când spune și din articolul pe care l-ai scris acum, le-am spus ascultătorilor în ultima noastră emisiune că pot verifica articolele, să caute și orice altceva. Da, pot verifica. Îmi pare rău. Ei pot verifica. Titlul era Panou uriaș în fața republicanilor. Convenție sau în fața Convenției Naționale Republicane cu o uste care stârnește interes. Bine, acum ce este? Care este ce era pe panou de a stârni atâta interes? Hai să aruncăm o privire, să vedem ce este pe panou și apoi să vedem de ce este acolo, pentru că unii oameni nu înțeleg. Scrie sâmbăta, e o adevărată zi a Domnului. O să subliniez asta în prima parte și citesc. Sâmbăta, adevărata zi a Domnului schimbată de anticrist. Evită semnul lui. Daniel 7:25, carte gratuită, eternalgospel.com. Bine, acest lucru este foarte important pentru că spune, și acum scrie, acest panou publicitar anume a stârnit interes național în diferite locuri din Statele Unite. De exemplu, avem chiar și niște statistici din anumite surse unde a fost găsit, unde a fost căutat. Yahoo Finance, MarketWatch, Morningstar, diverse site-uri. Acestea au fost site-urile de știri care au preluat și ele această poveste. De asemenea, au mai fost și Newsblaze, Spoke, Town Hall Finance, Franklin, Credit Value, Investing News, Dow's Theory Letters, The Shutter și așa mai departe, etc. Dar nu doar citesc, ci vă spun, am citit unele dintre acestea. Pentru că uneori când facem lucruri de genul acesta, oamenii cred că ești doar cineva mic, că vrei doar să fii auzit sau să fii văzut. Frați și surori, am fost chemați să transmitem un mesaj. Mesajul primului, celui de-al doilea și celui de-al treilea înger către lume.
Iar Dumnezeu ne arată sub mesajul celui de-al treilea înger, care este de fapt agenda mai mare din spatele COVID-19, a carantinei și a altor lucruri. Aceasta are legătură cu problema închinării, frați și surori. Ajungem la momentul în care oamenii trebuie să ia decizii cu privire la închinarea. În ziua de sâmbătă, sabatul lui Dumnezeu, conform Bibliei sau problema duminicii, și vom descoperi că duminica nu este menționată ca o zi declarată de Dumnezeu ca fiind sfântă. Așa este, așa este. În regulă? Da, fratele meu, Patrick. În ultima noastră emisiune, fratele Barry a menționat că duminică, păzirea și încălcarea legii lui Dumnezeu aduce un blestem asupra pământului. Așa este, conform Leviticului și Deuteronomului și cărții lui Isaia pe care am citit-o. Da, și apropo, acum că am menționat asta pentru că a fost în programul anterior și nu putem repeta toate acele versete, dar puteți merge pe YouTube și puteți găsi, puteți vedea urmări, asculta acele programe oricând. Accesând Voice of the Eternal Gospel, care apare chiar acolo pe ecran. Și haideți să clarificăm un lucru. Există oameni care nu cunosc problema închinării. Ei nu au o înțelegere reală, chiar dacă merg la biserică. Pentru că nu sunt încurajați să citească Biblia și să o studieze pentru a se arăta vrednici înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu, în acest moment, are milă de ei. Dar când adevărul ajunge în sfârșit la ei și trebuie să ia o decizie, decizia pe care o vor lua va avea o consecință veșnică. Pentru că problema de a-L iubi pe Dumnezeu și de a-i fi ascultător este o chestiune de mântuire. Da. În regulă. Este foarte important. Așa este, așa este. Nu. Vreau doar să termin cu revoltele și jafurile, cu pandemia, cu molima. Isaia și Leviticul ne arată că acestea sunt cauzate de încălcarea legământului veșnic, adică cele 10 porunci, încălcarea legilor lui Dumnezeu, spune Isaia. Mai exact. A patra poruncă, care se referă la ziua Domnului Jehova. De ce menționez acest lucru, fratele meu, și revin la tine, promit? Mulți reporteri spun, ei bine, acesta este sabatul de a 7-a zi pe care Evanghelia veșnică îl promovează. Nu. Acesta este sabatul de a 7-a zi al lui Jehova. Este în centrul celor 10 porunci. Îmi pare rău. Te rog, continuă. Ei bine, așa este. Acesta este punctul central al cortului. Acolo va fi bătălia. Așa este. Dar mai sunt și alte porunci, cum ar fi să nu furi. Și când încalci legământul veșnic, acolo unde Duhul Sfânt scrie legea lui Dumnezeu pe inimile și mințile noastre, astfel încât să nu avem nevoie de legi civile care să spună să nu furi, nu vom fura. Poporul lui Dumnezeu nu va fura pentru că există autocontrol, dar acolo unde oamenii încalcă legământul, nu există autocontrol. Oamenii nu sunt învățați Evanghelia veșnică pentru a revendica puterea lui Hristos, să vină în viețile lor pentru a aduce ordine și stabilitate în viața lor. Și de aceea există jafuri, furturi și molime pe pământ astăzi. Dumnezeu vrea să ne întoarcem la El, înapoi la Iisus. El a păzit legea perfect și vrea să o păzească perfect și în noi. Acum, este datoria, și mă puteți corecta dacă greșesc, este datoria autorității să legifereze sau să impună restricții. Încalc una dintre acele porunci care au legătură cu aproapele meu. Permite-mi să-ți dau acest exemplu. Deci, de exemplu, dacă oamenii fură, cum ai menționat, sau ucid. Așa este. De exemplu, chiar acum am urmărit problema protestului. În regulă. Acum, așa cum am spus, din nou, asistăm la două probleme extreme care au loc. Dar ambele, toate aceste probleme duc la un eveniment major. Acum, oamenii nu văd imaginea de ansamblu. Ne uităm la problema globalismului, unde avem o situație în care națiunile sunt îndemnate să se unească. De ce? Cum a fost posibil ca toate națiunile, întreaga economie mondială să poată fi oprită? Este pentru că, pur și simplu, întreaga economie mondială se află pe același sistem bancar. Pentru că dacă nu ar fi fost așa, ar fi fost imposibil să oprești economia întregii lumi. Acum, asta este un aspect. Celălalt aspect este că avem
o problemă extremă. A dezvoltării unui sistem socialist împotriva unei republici libere sau a guvernelor populiste. Guvernele populiste sunt guverne în care oamenii au dreptul la noi, poporul, pentru popor. Guvernele populiste se referă la un guvern popular, precum cel al Statelor Unite. Iar aici, în America, ai dreptul să ceri reparații sau chiar să protestezi față de ceea ce se întâmplă în țara ta. Dar nu ai dreptul să încalci legea. Și apoi să umbli în jur spunând că vrem să desființăm departamentul de poliție. Acum avem polițiști răi, la fel cum avem și polițiști buni. Avem oameni buni, indiferent de culoarea pielii, indiferent de unde provin, indiferent de originea etnică, buni și răi, pentru că ne confruntăm cu o problemă numită păcate, da? Exact așa este. Asta este problema principală, nu e așa? Așadar, acesta nu este punctul principal. Dar ceea ce se întâmplă totuși este că oamenii au amplificat, iar mass media, unele grupuri media au amplificat. Problema rasei, sau că acest lucru se întâmplă din cauza rasei. Dar, frați și surori, această problemă la care asistăm este doar un cal troian pentru problema mult mai mare a pierderii republicii voastre. Unul dintre motivele pentru care acest panou publicitar a fost pus în fața Convenției Naționale Republicane este pentru că, dacă ați fost atenți la Donald Trump și la alții, aceștia încă vorbeau despre aplicarea legii, toate agențiile de aplicare a legii și judiciare din Statele Unite și-au fundamentat principiile despre bine și rău. Principiile lor sunt, de fapt, guvernate și întemeiate pe cele 10 porunci. James Madison și alții și mulți alți patrioți americani timpurii și cei care au fost fondatorii Constituției. James Madison și alții. Mulțumesc! Ei își pun la bătaie totul. Existența Americii a fost întemeiată pe menținerea principiilor celor 10 porunci. Adică, totuși, putem argumenta, și eu voi fi primul care o face, primele 4 porunci. Nu ar trebui să existe nicio lege, niciun guvern care să încerce să impună cuiva, știi ce, Dumnezeu vreau eu să ador. Sau niciun Dumnezeu. Sau niciun Dumnezeu. Nu e așa? Adică noi credem asta pentru că de asemenea credem că Iisus, Dumnezeu, așteaptă să găsească o ascultare din partea noastră, din inimile noastre. Nu prin forță. Nu prin forță. Până la 4-a poruncă. Nu prin constrângere civilă. Nu prin lege civilă. Și problema pe care o vedem și pe care o vedem în profeție este că oamenii vor folosi toate aceste calamități, revolte și tulburări civile pentru a încerca să-i aducă pe oameni înapoi la, între ghilimele, Dumnezeu. Așa. Și știu că acesta este un subiect foarte fierbinte, o problemă delicată, cum îi spuneți în engleză, dar trebuie să aducem toate aceste lucruri în discuție pentru că ceea ce vedem în profeție este pe cale să se întâmple și trebuie să fim foarte atenți. Revenim imediat. Atât Pavel cât și Iisus prezic că Biserica lui Dumnezeu va deveni o forță împotriva lui. Credința radicală pe care a predicat-o Iisus a devenit religia oficială a imperiului care l-a ucis. Viteza cu care biserica timpurie a alunecat spre apostazie te va lăsa fără suflare.
Bine ați revenit, prietenii mei. Acum, am discutat despre acest subiect înainte de pauză. Așa este. Vorbeam despre motivul pentru care am avut panoul publicitar în regulă. Vorbeam despre cele două extreme care au loc în țară, dar un lucru pe care vreau să-l spun este că ți s-a pus întrebarea de ce a fost pus panoul publicitar de la bun început. Bine, încercăm să vă oferim, încerc doar să prezint contextul, dar ți s-a pus întrebarea. Patrick, ai putea să citești răspunsul lui? Și, apropo, aceasta a fost întrebarea pe care mulți reporteri și oameni din presă au pus-o mereu. De-a lungul celor 30 de ani în care am făcut acest lucru, întrebarea este mereu aceeași. De ce vă implicați? De ce ministerul vostru, biserica voastră, face toate aceste panouri publicitare în toată țara? Și, apropo, chiar și în alte părți ale lumii. Dar răspunsul pe care încerc să-l dau este aproape întotdeauna același. Frate Patrick, tu ai răspunsul. Se spune că pastorul senior, Rafael Peter, a fost întrebat de ce biserica a pus panoul publicitar chiar în fața intrării la Centrul Național al Convenției Republicane. El a răspuns, pentru că această problemă a instituirii unei zile naționale de odihnă duminica este promovată de principalele denominațiuni. Nu e așa că este adevărat? Bine, continuă. O să te las să citești totul. Chiar și acum în Europa există mai multe țări care au legi stricte privind închiderea duminica. Adevărul este că sabatul biblic este a 7-a zi a săptămânii, cunoscută ca sâmbăta. Acum, doar un mic punct. Asta este adevărat pentru că în acest moment, din cauza coronavirusului, mulți dintre liderii religioși, în special liderii religioși romano-catolici, au cerut guvernelor din diferite țări să nu deschidă și să nu permită activitatea comercială duminica. Da, aceasta este doar o problemă legată de coronavirus. Încerci cumva să faci legătura între virus și o perioadă de închidere duminica? Perioadă? Da, poți? Da, îmi pare rău. Înaintea ta. Da. Doar ca să susțin ceea ce ai spus mai devreme. Din nou, acest program este înregistrat și uneori în august 2000 pentru cei care îl vor urmări mai târziu. În luna iunie a existat o revistă catolică foarte cunoscută numită Crisis Magazine. Erau cerut revenirea la legile albastre. Necrezut. Vom aduce acest subiect într-un alt program aici. Continuă. O să te las să citești răspunsul meu care a fost dat președintelui. Adevărul este că sabatul biblic este a 7-a zi a săptămânii, cunoscută ca sâmbăta. Închinarea de duminică este o încălcare a celei de-a 4-a porunci a lui Dumnezeu și, prin urmare, este un păcat deschis împotriva lui Dumnezeu. Biblia, în Daniel 7:25, prezice că o putere din Roma va încerca să schimbe legea lui Dumnezeu, iar sistemul biserică-stat romano-catolic pretinde deschis că a făcut acest lucru schimbând ziua de închinare de la a 7-a zi la prima. O lege națională a duminicii nu ar fi doar neconstituțională, ci ar fi cel mai rău lucru care s-ar putea întâmpla atât guvernului cât și bisericilor. Așa cum învățăm din istoria lumii. Papa, în enciclica sa, Laudato Si, face apel la odihna de duminică pentru întreaga lume. Iar revista catolică Crisis, în ediția din 17 iunie, a cerut revenirea la legile albastre în America. Biserica Baptistă a lansat de asemenea un apel pentru odihna de duminică, pentru a ajuta mediul și familia. În prezent există multe legi albastre pe cărțile de lege ale statelor, comitatelor și orașelor din întreaga țară, din cauza păcatului. Dezastrele catastrofale cresc în această națiune și în lume. Și apropo, păcatul este călcarea legii lui Dumnezeu. Amin. 1 Ioan 3:4. Revenind la încălcarea legământului. Bine, continuă. Biblia prezice în Apocalipsa 13 și 14 că această națiune, pentru a se întoarce la Dumnezeu, va face un chip al fiarei, care va fi o uniune între biserică și stat, asemenea sistemului biserică-stat catolic roman, care este numit fiara. Va determina mai întâi această țară și apoi lumea să impună o lege numită semnul fiarei. Aceasta implică închinare, evident, impunerea închinării de duminică. Noi credem că Dumnezeu va binecuvânta această țară sau orice altă țară prin convertirea sinceră a indivizilor, nu prin folosirea statului de către biserică pentru a forța o ascultare falsă. Președintele Trump și oamenii trebuie avertizați
Pentru că încălcarea celei de-a patra porunci a lui Dumnezeu prin impunerea închinării duminica va afecta grav națiunea și pământul, conform Isaia 24, 5 și 6 și Apocalipsa 14, 9 până la 12. Acum permiteți-mi să vă pun amândurora o întrebare. Știu că amândoi sunteți studenți ai profeției, studenți ai profețiilor. Predicați în toată lumea. Mergem în multe locuri. Spuneți-mi, nu este acesta lucrul despre care vorbește Biblia? Nu este acesta viitorul, ceea ce vedem în profeție că se va întâmpla cu ei? Aceasta este o împlinire exactă a profeției biblice. Aveți Daniel 7:25 scris chiar pe panoul publicitar care spune, amintiți-vă, panoul spune schimbat de sâmbătă, ziua adevărată a Domnului, schimbat de anticrist. Daniel 7:25, evitați semnul lui, Daniel 7:25. Daniel 7:25 spune că el, referindu-se la puterea cornului mic, puterea anticristului, despre care toți cercetătorii sunt de acord că este puterea anticristului, cornul mic din Daniel 7. Ceea ce obișnuia să fie, ceea ce obișnuiau să creadă toți reformatorii și cercetătorii. Și toți reformatorii au arătat cine era anticristul. De fapt, în articolul pe care îl avem aici, în ziar, care era legat de articolele noastre de pe panoul publicitar, pentru că panoul este acolo, dar avem și ziarul. Pentru cei care doresc să afle mai multe informații despre acest subiect, împreună cu obținerea cărții noastre, Marea Luptă. Ascultați cu mare atenție. Da. Înainte să mergeți mai departe, Pastor Mărăi, vreau doar să spun asta. Sunt sigur că mulți oameni din toată țara, această emisiune a fost prezentată nu doar în Statele Unite, din câte înțeleg, cam 80% din glob. Este bine de știut că prin harul lui Dumnezeu am reușit să ajungem în multe alte țări. Am primit reacții și mulți oameni s-ar putea întreba cum pot obține acest comunicat de presă care a tot apărut? Ei bine, este simplu. Nu contează unde te afli. Dacă ai internet, tot ce trebuie să faci este să apeși din nou pe titlul panou publicitar uriaș în fața Convenției Naționale Republicane și vei vedea întregul interviu care a avut loc acum câteva săptămâni în America de către. A fost răspuns de prietenul tău, slujitorul tău, a oferit comunicatul de presă. Bine. Aș vrea doar să subliniez câteva lucruri foarte rapid. Se spune că Toma d'Aquino, de exemplu, marele teolog catolic, este de acord că în noua lege, ascultați cu atenție, în noua lege, respectarea zilei Domnului a luat locul sabatului, nu prin virtutea unei porunci, adică nu printr-o comandă, ci prin instituția bisericii și obiceiul sau tradiția poporului creștin. Și se numește Summa Theologica. Și cine a fost Toma d'Aquino, fratele meu Patrick? El a fost principalul teolog al Bisericii Catolice în timpul Evului Mediu. Este unul dintre cei mai respectați, chiar și astăzi, în cercurile catolice. Nu-i se spune Sfântul Toma d'Aquino? Da, îi spun Sfântul Toma d'Aquino. Deci, asta așa zici în Sfinți. Ai bisericii romano-catolice? Recunosc. În aceste zile, ca așa numită sfințenia duminicii, nu. Am primit niciun loc. Nu a venit. Nu a venit din Biblie. Dumnezeu cumpără tradiții. Deci, profeția este adevărată. Apoi când a spus asta, el s-a gândit. Asta înseamnă că ar încerca, dar în realitate nu poate. Să se gândească, să schimbe timpul lui Dumnezeu și legile lui. Legea lui Dumnezeu, cele 10 porunci ale sale, s-ar gândi să le schimbe de asemenea. O alternativă, așa cum am subliniat în mai multe studii anterioare acestuia. De ce s-a gândit să schimbe a patra poruncă? Pentru că este singura poruncă ce identifică cine este adevăratul Dumnezeu. Da. Și încă un aspect este pentru că știu că primim scrisori și telefoane tot timpul. Oameni buni spun. Dar care este diferența dintre o zi și o altă lume? Tocmai ai spus, este o diferență sfântă, este o diferență sfântă. Nu doar o diferență, este o diferență sfântă. O zi este declarată sfântă de cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, cealaltă zi nu are sfințenie. Din sfințenie, din cuvântul lui Dumnezeu.
este stabilită de tradițiile oamenilor, un obicei, o practică, o tradiție, dar nu are nicio sfințenie, dată de Dumnezeu. A fost declarată de oameni ca fiind sfântă, dar Dumnezeu însuși nu are niciun cuvânt de spus în această privință. Iar ceea ce Dumnezeu spune că este sfânt și declară sfânt, nu poate fi schimbat, pentru că Dumnezeu nu se schimbă. Așa este, nu? Și din moment ce am promis în programul anterior că vom parcurge și această hârtie la pagina 4G. Bine, poți să citești de acolo? Pagina 4G. Da, catolicismul vorbește. Corect, te rog, pentru că nu vreau ca nimeni, pentru că avem mereu telespectatori noi prin toate acestea, programe TV și oameni noi care vin. Slavă cuvântului pentru asta. Și ar dori să te acuze de prejudecăți religioase. Așa este. Și ar putea spune, ei bine, vorbiți despre lucruri pe care doar credincioșii adventiști de ziua a 7-a le aduc în discuție. Nu. Hai să citim cine sunt. Nu. Să citim chiar din scrierile catolice ce spun. Ele despre semnul și autoritatea ei. Bine. Acum, motivul pentru care acest lucru este important este pentru că pierdem în această țară libertatea de exprimare. Așa este. Sunt multe programe religioase care au apărut pe YouTube și pe alte platforme, care au fost restricționate din cauza conținutului despre care vorbesc, chiar dacă au luat un videoclip din domeniul public, au folosit legea privind discriminarea, arătând că îl folosesc în scop informativ. Toți sunt semnalați pentru că fac asta, dar în același timp mulți oameni nu acordă atenție. Toate acestea sunt legate de libertatea de exprimare și de problemele legate de libertatea religioasă. Așa este. În regulă? Și auzim, de multe ori, mai ales în America de Nord, de la președinții până la alți oameni, spunând că suntem mândri să protejăm libertatea religioasă. Și toate acestea sunt bune. Dar știi ceva? Biblia prezice. Va veni o vreme în viitor. Restricționează religia. Bine, fiți atenți la aceste lucruri. Se spune catolicismul vorbește. Întrebări romano-catolice. Care este sabatul? Răspuns. Sâmbăta. Este ziua sabatului. Întrebare. De ce ținem duminica în loc de sâmbătă? Răspuns. Ținem duminica în loc de sâmbătă pentru că Biserica Catolică a transferat solemnitatea de la sâmbătă la duminică. Peter Gurman scrie aici. Catehismul convertiților la doctrina catolică, ediția din 1957. Deci, din nou, acea afirmație provine chiar din aceeași sursă. Ei bine, nu doar acea afirmație. Patrick, poți să citești următoarea afirmație pentru noi? Desigur, Biserica Catolică susține că schimbarea a fost acțiunea ei, iar această acțiune este un semn al autorității sale ecleziastice în chestiuni religioase. Deci, stai puțin. Când Papa prezintă doctrina, Papa Francisc aduce în discuție și cinicul elei dactil. Vezi la secțiunea 237, unde se vorbește despre ziua de odihnă și că duminica ar trebui să fie acea zi. Asta înseamnă, de fapt, că el își înalță autoritatea ecleziastică în chestiuni religioase, pe care ei o numesc semnul autorității lor. Dar știți ceva? Timpul nostru s-a terminat. Din păcate, vă promit că vom continua, pentru că această broșură, care este gratuită, o veți primi gratuit. Toți dintre voi, toți, cei care o veți solicita gratuit, trebuie doar să sunați pentru noua publicație. 28 de pagini. Vă vom trimite gratuit. Deocamdată trebuie să spunem, timpul s-a terminat, aceeași stație, aceeași oră. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Familia Vocea Evangheliei Eterne vă mulțumește că ați fost alături de noi. Contribuitori generoși ca dumneavoastră ne ajută să continuăm emisia. Vă rugăm să susțineți această lucrare în rugăciune. Donațiile sunt deductibile fiscal și cutia poștală 1538 West Palm Beach, Florida 303-416. Numărul nostru de telefon este 1867. Acesta este 1-866-784-392. Iar adresa noastră web este voiceoftheeternalgospel.com.